Mergi și meciul ăsta. Am ping prost și nu știu de ce. Bă, Răzvane, cât subscriber ai? Cred că 2 sau 3. Eu cred că ți-am dat subscribe, că-mi vin notificări cu Dar eu nu știu ce video, cum se numește canalul tău, ca să dau. Răzvan. Cred că se cheamă Răzvan. Și am aceeași poză ca pe Discord. Ar trebui să-ți pui Răzvan Gaming. Ai. Vezi că... Răzvan Gamer în 2-3-4. Au! Vezi că lui o să fie destul de puternic early. Stai că am luat băi. A dat un ricoșeu. Vezi că eu nu vreau să vedem ce le facem cu lulu aia. Octavian, De-aia mi-e frică, dar joacă ca în spate. Opa. Da, aud. eu încerc să-i mai succes puțin wave-ul și să-i dau freeze aici. Mult noroc. Doamne, ce ping de căcat. Da, gen se simte când ai ping mare. Se simte. Cât Dar ai? am 94. Le-au pe Octavian cum e cu pingul mare. Băi, eu de când a început Clash-ul ăsta joc în 103. Ce? Da, Octavian tot Da. ce ping Bă, mare. ăsta e lux! Ăsta e lux! Stai, nu. Octavian e obișnuit cu pingul mare. Gen 90 nici nu-l mai simt. Kazik, stop. Nu știu. Poate e de aici. Hai să lăsăm să pușez. Ca zic să arată un gang de calitate. Da. Avea blue? Și Red. Mi-a făcut blue. Nu mi l-a făcut. L-a făcut pe al lui, pentru că eu l-am văzut pe Ward de la Raptor, când după ce a redus. Octavian, o să au nevoie de tine că... O să vin. Băi, prins după aia. Păi da, că de-aia am așteptat să duc. Da, stai să-mi termin grompul. Flash. Ce drăguț. Vezi că nu vine Kazik. Păi de asta i-am și zis să stea pe aici. Au. Vreau să frăgoasă e lulu. A venit. E Kazik. Da. Dai în Și spate, că 3 de 2 le-am luat. n-aveai vision. Victor nu muri. Încercam unde. Opa, ai scăpat. Da și el și-a luat flash. E bine că ai scăpat. Îl omoară Octavian. Spate. Că aveam plac. Te bate, fugi. Flash dacă ai. Octavian, dă și tu flash-ul ăla. Nu, stai că nu mai e nevoie. Rally to me. N-am fost bine cu first blood-ul ăla. Uite ce dracu e cu... Ca zic sunt. Ever Oricum, Luca, la ce campion jucăm noi n-ar trebui să așa de... De acord, dar... Oh, deci te respect cu mana. Păi dacă farmezi cu abilitățile ca să... Ca să... Păi da, de-aia mai am eu mana, că am farmat ca să iau. Păi și ce scuză. Iar scuza că... Și o întrebare, de ce? Am și o întrebare, cum să bag. L-a omorât. Gura mătii. Nu, dar m-am speriat că mă bătea. Momentan. Încep să vin pe bot. Încerc să merg pe bot. Facem 6. Bogdan e lău și n-are mana. Bogdan. Da, Morden are TP, by the way. A făcut 6. Da. Mordi e Da, negat. ai putea să încerci ca să ne dăm un, back. Uite, conserv mana. Te bagi pe Miss Fortune sau pe lulu, pe care mai ești. Eu am scos flash-ul, e foarte bine. Și cred că aveți și un Opa, back. ai un biscuite. Poți să rămâi, că am avut un biscuite. Nu, plecăm.
păcate. Da, Nu mai ești. dar asta pe top a făcut 2 kill-uri. What? Auzi? Sub turn. Păi da, dar îmi pierd redul. The sun. Păi da, mori. Păcat. Nu cred că este invade. Ba da, că e clar că... A. De ce ne Îl omoară. Ți-am zis să stai sub turn, că mori. De ce nu m-ai Vin ascultat? player-urile alea de 10 IQ? Chosen of the sun. Era clar că nu poți să te bați cu el la red, că ești lău și Hai cazi. Bogdan cu mine la red. Hai. Dar s-ar putea să ne pută, că eu m-am puțin și fac 5. Nu, uite, îl face Da, trei. face dragon. N-avem cum să ne băgăm cu ei. Le uită dragonii Lasă. de meci. Pune ori, pune Bă, ori. lăsați-l. Eu n-am cum să vin. The vanguard. Face? Da, îl face. Sunt și botul pe acolo. E, sigur. Am văzut pe lui, mă-i dă și Octavian. Octavian. Invers sau veniți să mă ajutați? Veni, ești Vin, prost. da. Ești prost, ești prost, invers. Invers. Flash. Invers. Ești prost. Ți-am zis din prima că ești prost dacă te bagi. Evident că vine momentul când Octavian îi moare creierul. I must not fall. Dar nu, ideea e că acolo chiar putea fi furat ăla dacă ajungeam puțin mai devreme. Da, dar puteți să nu scrieți flash-ul. Nu e chiar așa de esențial flash-ul ăla încă. Bă, dacă îl lua și dumneavoastră și zice că era foarte bun. Dacă îl lua, dar nu ăla. Rally to me. Ideea e că pe Zac nu trebuie flash-ul la Cât engage. mai până la TP? 1 minut și 50. Vezi că noi n-avem vision și noi... Nu mai în spate cu tare. Eu mă țin cu mori de asta la farm și aveam 0-0. Hai să problema, dar... Nu știu, cred că o să ne descurcam cu el acolo. Vezi că o să pun un word în, de fapt. Păi mai încolo Kha'Zix nu dă scare foarte rău. Păi asta zic. Luca îl cam ține pe ăla la respect. Așa. La o fie mare și urât, dar atât. Hai pe mid, hai pe mid. Are la ultă? Normal că Da, normal că are ultă. ei să nu ne băgăm, că ne ia pe unul din noi, deci ne-a rupt. Da, e degeaba. Stați și Îi dăm farmați. forme, îi dăm Dați în forme. vegea. Nu mai avem ce să mai farmăm. Își dă ultă pe unul dintre noi. Opa, stai că s-a băgat Octavian. Dacă și-o dă pe mine, nu mă omoară. Ever vigilant. Dacă îmi dădeam flash. Ai mai multă încredere că totuși joc Zac, nu joc Hai pe bot. Graves. Sau Kiana, cum jucam atunci când mă rupea și mă rupea. The sun always Are rises. Kha'Zix la Ce 2 doamne dracu. foarte head. M-a omorât pe mine. E aici, Kha'Zix. Aur, da. Mai trebuie mie ca să fac și așa. Nu ne băgăm ca și Ați văzut pe Kha'Zix? E top side. Vine Kha'Zix la tine, Luca. Ok. Că au omorât și pe Kha'Zix. Răzvan, Og. Oh. Da, știi cât de la limita a fost? Nu-ți imaginezi. Nu știu dacă te uitai. Am uitat. Eu i-am dat solo lui Morde. Octaviane, dacă vii pe bot, asta-ți moarte, că avem multe. Am dat solo lui Morde. Eu sunt în capătul cealaltă al hărții de data asta. Bă, ăștia. Prea frig. Oh, hai să dăm o turetă. Bă, Răzvane, ce ai făcut? Mă uitam. Dar tu de ce te-ai mai băgat? Că nu trebuia să Dar te nu bagi. m-am băgat. Nea, tu lui aia tău de... Păi dar nu trebuia să te duci după Kenan, trebuia să-l lași că-l luam eu. Ce ultă da mă, hai. Chosen. Bă, Nu dar trebuia să te duci ce ați după- făcut? Cum v-ați luat? Păi, Așa anichilare. M-a prins pe mine și după s-a băgat și pe Bogdan. dar nu trebuia să te bagi acolo, nu trebuia să lași dracu de Kenan, că-l luam eu. Ia Heraldul, Octavian, că e pe bot să exact. Ia Herald, adevărat. Și oricum acum ar trebui Nu să te mai am băga așa după Kenan cu Lulu asta. Ai eu știu ce ți-ai luat. missing ăsta și are TP. Ceva, dar n-am să n-aveam mani. Nici cum mai nu le băg. Avea Nu te mai băga așa după Kenan, dă-l lui de Kenan că eu. Missing la asta. Ar putea să vină spre tine, Octavian.
Am dat sweep. E ok, pușează wave. Oh, Sunt aici, sunt ăsta aici. Bravo. Dă-i una în ochi, dă-i una în ochi. Dă-i în ochi, dă-i în ochi. Potolim și farmăm până când dau ăștia. Bravo. Mi-era frică că te moarte și am dat ultima mai devreme. Vin cu Heraldul pe top. Dacă veniți pe N-are bot, rost. le omoră pe Nu, asta, că că ăla vine oricum ult în dat. 20 de secunde. E bun. I must not. Eu o să vin pe bot imediat. Pe mine n-am ce să fac cu el, că n-am niciodată fraia. Puteți veni pe bot, toți să le dăm forme, să nu prea rupă bot, să le dăm pe bot. Bă, am avut lag. Am 100 și ceva ping. Și-a blocat Lulu. Și mie. Și mie. Nu merge. Îți iei. Ba, nu, S-a nu blocat merge. și Lulu. Mi s-a blocat. Mi s-a Au blocat. picat serverele. Attempting to Au picat reconnect. serverele. Sunt Dar nu eu farmez. Și eu farmez, dar Lulu. Gata, da, gata. Lulu. În bază. Da, Lulu și Eu cu... sunt într-un spre bază. Da, da, Eu nu Lulu pot să și mă cu- mișc încă. Nici eu. nici eu. Eu farmez. Imaginează Un Herald până sunt toți DC. Gata, gata, gata. Sunt în viață, sunt în viață. Hai că și ăștia pe boss sunt DC. Hai că și ăștia pe boss sunt DC. Hai la dragon, hai la dragon. Hai la dragon. Am luat 3 plate-uri. S-au întors să ia. Vino cu a, Victor, vino cu a, vino cu a, vino cu a. Am luat 3 plate-uri că s-a dus prost la DC. First light approach. Vino și tu, Octavian. Bă, puneți oară. Uite-l pe Cadi pe acolo. Puneți oară, îmi dau back TP ca mai te mare. N-am mai tă, n-am mai. Mama, am și o TP. Dă, că facem Dă-ți TP-ul, dă-ți de TP-ul, rupe dă-ți în TP-ul. capul. Că după aia stăm și le batem și pe alea pe Cadi boss. îmi face blue, Cadi îmi face blue. Am TP? N-aveți nevoie. Sau? N-aveți, ok. Îi facem lucrul ăsta. Da, îi facem garantat. Bă, ăsta e dragon important, așa că trebuie să fim atenți. Lasă-mi și mie blue. Ne altuarită să faci să luăm prea repede meciul ăsta. Bă, lasă-mi. Că nu mai am mană. Nici eu. Aveam jumătate de mani, la fel ca tine. Doar că eu joc Diana. Ne-a să nu Hai și eu joc Varus, am niște cozi. Stai, eu nu văd câtă viață are Herald. De ce te-ai băgat acolo, A? Victor? A, nu m-am băgat, mi-a dat te. Tu ești acolo, Călin. Hai că ai făcut multe cu blue ăla. Am făcut foarte Un buff, mult. de Vai de mine, mi-a dat un pull. Păi nu trebuie să mergi pe acolo, Călin, trebuie sau să dai direct back. Da, e fost puțin cam agresiv. Păi am crezut că nu face nimic, nu știu. Am crezut că spre altfel. Dar nu poți să spui că ne-a salvat. Mi-a stricat KD. Nu asta contează, nu poți să spui că ne-a salvat de adevăr. Că am dat toți DC acolo, că am fost pa toți. Nu poți să back. Eu nu, eu stăteam și farmam pe Nici eu am pus Herald și am luat 3 plate-uri. Ce? Voi chiar vă puteți mișca? Am farmat, am pushat 2, m-am pus Herald, am luat 3 plate. Du-te pe bot la alea, că la ne dau turetă în schimb. Aoleu. Chosen of the sun. Oh, Dar nu Aoleu. cât de solo se poate. aoleu, la spate. Salut solo Q mod. Stai că vin și eu. Bă, ăsta are level 1. Mai dă-le răzvaneu. Mai dă-le răzvaneu. Invers. Luca TP. Hai pe ei. Vin eu. Mi-am Vin scăpat. eu, sunt grupați. Hai, de du-te-și, hai încoace urâților. eu nu mai am viață. Hai, Victor. M-am dus drept pe aia. Ajutor! Ajutor! Care e? După perete, m-a dat. Mamă, se deram de E vremea. Kha'Zix aici. E Kha'Zix Uite-te aici. cum se Dați-le pe mine, dați-le pe mine! Fugi, fugi. Asta mi crește. Dar du-te, du-te și dă-ți recall. Mi-am lipit unul, dar... Ca să dea triple așa, dintr-o bucată sau... Triple cu un W. Nu știu, da, și-a dat flash-ul după mine și eu am dat flash-ul să scap de el. Băi, Kha'Zix-ul ăla nu mai e așa de... Nu știu, dacă Kha'Zix-ul ăla a venit cât de tare a putut pe mine de 2 ori la rând.
Acolo am făcut o mizerie, am dat ulta pe 3 oameni și după m-am dus cu explozia pe LUL, pe MF, că se dau one shot. Pe mine m-a salvat Octavian cu ulta aia, că a dat cancel la jump lui Kha'Zix. Să știi. Dar nu cred că a făcut intenționat. Nu, că știam că e invizibil lângă tine și am... De jump Bine. am încercat să Nu nu... mai pierdut tureta? Da, dacă nu veniți, da. Aia e. M-am arestat 6-1 pe Darius. Am multe, dar nu le batem. Vin și eu. Vezi că e și Kha'Zix-ul. Da, de data asta eu sunt cu 2 levele peste el. Bă, scade ping-ul! Bă, câte răzoane. Bă, mie nu. Ce? Aoleu, ce-am murit. Aoleu. Bine What? moarte. Cum am luat eu totul? Ce? Nu știu cum l-ai luat. Te-ai dat cu turul de ele. Te-ai luat tot. Ori de ăla n-are cum să mă ajungă, nu? Îl omori? Nu. Asta e. Stau aici și n-aștept. Hai să întretă, băi, ce faci? Ace. Ce-o? A adus pe Am mine. astăzi, acum sunt bat cu asisturi, gata. Nu, ești bine. Te descurci. Dau foarte tare. Aia cred că joacă Miss Fortune de fapt Uite-te la fiindcă ăla, nu uite-te joacă la ăla. foarte bine. Îi dă rani down, Ce nu mă zici? mâncai. Aia cred că joacă Miss Fortune de fapt fiindcă nu joacă prea bine de carry. Și eu cred la fel că n-are nicio treabă cu AD-carry-ul. Mamă, ce face ăla mă. Bă, îl bagi pe Kha'Zix aici, nu? Da, să ne întoarcem la Drake, băieți. Eu mai am 60 de secunde până azi. Ever vigilant. Pune word. N-am. Îl bați mă pe ăla pe top? Vine să vine și Kha'Zix. Vine Kha'Zix. Îi bat pe amândoi. Bă, îl rupe Kha'Zix aici. Am Seracu. Serafu? Opa, nu Serac. bine. Mă speria să gândesc că e Serafu. Hai facem dragonul, nu-i? Vine morde. Noi facem Hai dragonul. să ai back. Hai că Back. facem Drake, hai că facem Drake, hai că facem Suntem Drake. partea N-am smite, n-am smite. Kha'Zix se pe top. Mai și eu sunt top. Ok. Stai aici! Kha'Zix e bază. Oh, deci mi-a dat recall. Răzvane stă prieten să-i dai la aia cancel la ultă. Dau aici degeaba. Bă, noi meciurile astea am pierdut adunat 2 dragoni Până acum, da. și nici un herald. First light of Hai să... n-apucăm să facem acum un herald, nu? Nu. Și dacă ei nu s-au apucat recent de el, n-apucă nici ei. Hai pe bot, hai pe bot, hai pe bot să le futem pe alea, hai pe bot să le futem Am pe alea. TP, dacă se pute. Dă-ți pe turetă, dă-ți pe turetă ca să... Bune. Nu, n-are rost. Băi, ba da, e bine, e bine, e bine. Că nu o pierdem și le dăm chosen of colaps. the sun. Hai că hai, dă. Du-te bot. Pușează Uite, bot. uite, dai. Kha'Zix-ul e top. Am murit, nu? Nu se știe. Am murit doar unul. Păi și-au dat tot ce aveau. Da, mi-am dat A seama. dat lui ultă, flash, ambele heal-uri, ambele heal-ul ăla, exhaustul. Unde-i Kha'Zix? Că mi-e cam frică. S-ar putea să vină. Veniți să facem Vin să o fac pe Miss Fortune. Dai, vezi că n-ai heal. Vine, băi, fii frumos și ea de pe lângă. Ok, hai să fugim. E murde la Victor. Știu. Vin și eu. A, l-a luat în ultă, nu? Oh, Nu, e speriat, dar nu știu de ce. E omora. Protect you. Opa, vezi că e Kha'Zix aici. Pe altă parte am 6-1. Adică Lasă-și am mie, 6-1 și 2 aici. lasă-și mie crabul, lasă-și mie crabul. ce las. Bă, e Kha'Zix. 3 Ei. Plecăm, Bogdan. Plecăm? Pleacă puternic, hai. Eu n-am ultă. N-a uite. Ah. Plecă. Da, mai trebuie 600 de bă. Stai, poți să... Top laner-ul poți să stai? Nu O cred secundă. E morde. N-are viață.
Ca să fie blue. Octavian. Ok. Avem motion stone dacă îl facem Dragon. Da. N-ai zis blue? Păi am zis și Lupi după aia. Păi îmi pare rău, dar de nu făceam 12. I must Bă, dar eu move on. atât o servere bune. Da? Mai ales, deci dacă pierdeam noi acolo 3 play, cred că nu mai aveau servere prea bune. Bă, la ăștia chiar merit să le faci un DDoS. Bă, să știi. Dar cred că în sezoanele mai vechi ale LoL-ului era gen foarte ușor de făcut DDoS. Fiindcă își luau jumătate din streamer DDoS dacă începeau să câștige un meci. Uite pe Misfortune. Știi ce înseamnă asta, Victor, da? Dar la End prin sezonul 8 erau niște bug-uri. Bă, voi bateți până să ajungem? Nu știu zgura, mă, din ce nu. Aoleu, cum mai scoate. Aia e moartă, nu? Eee, dați așa muie. De ce le Bă, prea sărmani. dăm stone pe așa tare și ăstora? Ar putea de baron? Da? E o idee bună. Hai să-mi dau și eu back să-mi iau rage. Nu m-aș băga pe ăsta. O să te ia în ultă și o să mori. Sau o să-l faci să scapi de Sunt foarte tank. Tank! Sunt ca un Sunt tank. ca- Nu mă dobor băiatul, e blindă? Happy! Mamă, ce uite Răzvan. Pe cine a luat? Răzvan? Răzvan cred că scap. E Kazik de aici. Fugiți, ca să fie clip acolo. N-am mult. Da? Oh, bine! Mă, mi-a plăcut asta, Victor. Îmi păzi și mie un blob? Mi-i păzit pe Tu te 2. respawnezi pe aia. Nu, aveam o secundă pe dublu flex. Da, eu Hai. Da. Ai văzut că am dat ult în 5 oameni. Și pan. Deci, Ce broken e campionul ăsta, Doamne ferite, nu poți să te grupezi nicio secundă. Rally to me. hai să facem motion-ul. Hai. După ce dați turnul ăla. După, cred că ne punem să facem pe aia la Da. baron. Team has Dar destroyed. De-te la Vezi toate ușă. E foarte ușor să vezi toate motivele pentru care Diana e o Riot i-a dat nerf la base mana. Se pare corect. First blood. I-a scăzut base mana cu gen 20. Dar Diana dă combo foarte bine cu Zac. Putem juca prostia asta și solo flame dacă vrei. Atât de free. Asta ar fi un fel de Rai să joani pe steroizi. Adevărat. Stay at the back. Știi cu cine ar semăna mai mult decât cu Rai să joani? Cu LeBlanc, exact. Nu. Când jucam eu cu Bogdan Leon Apkaisa, mai ținte de aveam 80 sau 90% win rate în 30 de meciuri. I will protect you. Ăla a fost... Sau când jucam eu cu Octav, jucam... Ăla, nu știu cum se numea. Irelia cu... Iar m-am luat ăsta în ult. Da. Ăsta-i mort. Ba nu, că uite-l pe ăsta unde... Ăsta-i. Și-a dat flash-ul ca să nu mă bag pe ele, să le dau ult. Stai că mă bag eu și Hai da. la baron. Hai să facem baron. Am TP, am TP. Hai la baron. Hai mă să facem baron că sunt șmecheri. Hai mă că sunt pula noastră, hai că sunt șmecheri. Dar nu m-am ținut de cuvânt, n-am jucat KDA meciul ăsta acolo. Gătut Hai că ai murit odată oricât am murit și de eu. 20. Clash-ul ăsta. Puneți și voi în word, vă rog. M-au ca și-a dat pe bol. Da. Octav. M-au cai să cam aici. Hai să-l omorâm pe ăsta mai întâi. Am acustat doi băieți peste care te... Mai dăm și pe și surrender. Credeam că Nu știu, uite-te la tristețea aia de pe bot. facem combo de 3 meciuri cu 3 surrendere. Au dat. Au dat!
Băi, n-am mai jucat așa la Clash. N-am mai dat până acum 300 de Nici când jucam cu roșu.